Hei, bună, dragi prieteni! După cum bine v-am obișnuit, am terminat munca de ziua de astăzi. După aia o să stăm imediat și la masă, am zis să vă fac un mic video. Și ce vreau să vă povestesc, zilele trecute, tot uitându-mă așa pe telefon, cum toată lumea se uită pe TikTok, am dat de un site care se cheamă Tela XXL, cred. Tot am văzut că îmi venea mereu reclame despre tablou și am zis să încerc și eu. Și am dat o comandă, să sperăm că ajunge. Am văzut că se poate plăti și la consenia, la livrat. Se plătește când îl livrează. Așa. Chiar mi-a venit și e-mail de confirmă că ar trebui să vină zilele astea. Vreau să vă povestesc și vouă și să vă țin la curent dacă ajunge. După cum bine știți, site-urile nu sunt întotdeauna de încredere și vreau să împărtășesc și cu voi. Să vedem, oricum o să fac din nou video, să vedeți și voi cum a venit tablou. Pentru că este o poză de martie făcută de la Ziua Fetițelor și tot am zis că o facem un tablouaș și n-am mai apucat și au trecut din martie în multe luni, iar sper că să fie fetele super încântate. Abia aștept. O să vă fac din nou video, să vă arăt și vouă și să sperăm că este de încredere site-ul. Pe curând!